Agenția de plăți și intervenție în agricultură Buzău va livra în aceste zile sumele cuvenite crescătorilor de ovine și caprine care au solicitat subvenție de la stat. Practic, în județul nostru este vorba despre aproximativ 1500 de fermieri care vor primi bani pentru peste 200.000 de capete de animale, majoritatea fiind ovine. Potrivit declarațiilor Claudiei Stela, directorul APIA Buzău, în conturile crescătorilor vor intra în aceste zile 5,6 milioane de lei. Cuantumul calculat pentru ovine și caprine este de 28,08 lei pe cap de animal. Pe de altă parte, în aceste zile, toți fermierii care doresc să primească aceste subvenții și pentru anul viitor, trebuie să depună documentațiile la sediul APIA începând de luni, 6 aprilie. Și asta pentru că începând de anul acesta, la nivelul instituției, se va depune un singur tip de cerere pe care îl vor completa atât beneficiarii subvențiilor din sectorul zootehnic, cât și cei din sectorul vegetal. Ceea ce este foarte nou în anul 2015 este sistemul de plăți directe care se acordă conform noii politici agricole comune pentru exercițiul financiar 2015-2020 și în comparație cu exercițiul 2007-2013 sunt o serie de noutăți. În primul rând, continuă schema de plată unică pe suprafață și ajutoarele naționale tranzitorii, acel sprijin suplimentar finanțat de la bugetul de stat, atât pentru sectorul vegetal, cât și pentru sectorul zootehnic. În comparație cu anul 2014, în acest an cererea va fi unică, în sensul că se vor solicita toate schemele de plată în aceeași cerere unică și într-un singur interval de timp. În sensul acesta sperăm ca fermierii să fie avantajați de faptul că se vor deplasa o singură dată la APIA, cu condiția să aibă și toate documentele pe care le vom solicita la momentul respectiv. Fermierii vor putea depune cererile până pe 15 iunie, fără penalizări. La nivelul județului sunt așteptați în această perioadă la APIA aproximativ 30.000 de fermieri.